Salutare, ruții mei, și bine v-am regăsit la al treilea episod din acest podcast. Astăzi suntem alături de Augustin. Bine ai venit, Augustin, mulțumesc. Bine te-am găsit, Teren. Bine te-am găsit, îți mulțumesc eu pentru invitație. Pentru cei care nu cunosc pe Augustin, este fondatorul unui proiect foarte tare numit Young Team Global Marketing și mai recent este și navigator. Da, foarte corect. Spune-mi, te rog, cum ai ajuns de la antreprenor să navigi? Băi, Eren, povestea e una destul de simplă. În momentul în care am terminat liceu, pentru că tu știi că noi am fost colegi, Da. În momentul în care am terminat liceu, mi-am dorit și eu, la fel ca toată lumea, o carieră. Mi-am dorit un job care să fie cumva bine plătit, să nu am probleme pe viitor și așa mai departe. Și atunci, din discuții pe care le-am avut, fiind și un oraș la malul mării, toată lumea a zis: măi, poate navigator, alege să navigi, acolo sunt bani, lumea câștigă bine. Și influențat poate de lucrurile astea am ales Academia Navală, Mircea cel Bătrân, pentru că mi-am dorit să câștig bani, mi-am dorit să duc o viață ok, mi-am dorit ca poate toți dintre noi, dintre prietenii pe care noi îi avem comuni și poate și cei de acasă care ne privesc acum, cu toții ne dorim să avem o viață mai bună. Și atunci și pe această premiză am ales să aleg calea asta a navigatului. Apoi, în momentul în care am intrat la facultate și am început să am un pic mai mult timp liber decât aveam în liceu, când am fost clasa 12 bacalaureat, părinții învață să iei bacul, să ajungi cineva în viață, am început să dezvolt și anumite skill-uri outside of the school, cum ar veni, adică să învăț și alte lucruri care îmi sunt mie folositoare, nu neapărat ceva ce m-a învățat școala. Așa că și îi mulțumesc tatălui meu pe această cale, care cu siguranță se va uita la noi, m-a ghidat foarte bine. Mi-a spus atât ce este frumos cât și ce este mai puțin frumos, să spun așa, la partea de afaceri, domeniul business, și am ales să mă dezvolt, să caut lucruri noi în viața mea și așa am ajuns practic de la bacalaureatul, a intrat la o facultate, l-am îndrăgostit de domeniul afacerilor, de networking, de comunicare cu oameni și așa mai departe. Ulterior, când am trecut deja de o anumită etapă a vieții mele în materie de business, am zis că totuși nu am făcut Academia Navală 4 ani de zile degeaba. Vreau măcar să mă duc, să văd ce înseamnă, să văd practic pe românește cu ce se mănâncă toată ideea asta de a naviga, de a pleca pe mare. Mi-am dorit o experiență nouă, vreau să cunosc toată viața, cel puțin cât sunt tânăr, in my 20s, să cunosc, să experimentez, Asta a fost ideea plecatului și navigatului, da. Da, cei de amândouă sunt domenii foarte frumoase, atât antreprenoriatul cât și navigația. Uite, și eu sunt acum la UMCLA. Serios? Da, nu, uite, informația asta n-am știut-o. Da. Ce să zic, eu am spus și îmi susțin ideea. Este o meserie foarte frumoasă. Adică, bine, nu e cum crede toată lumea, că vezi lumea și, vezi porturi, maxim. Bine, depinde și de nava, tipul de navă pe care alegi să pleci, dar este o meserie frumoasă. O meserie cu de toate, pot să zic așa, suișuri, coborâșuri, momente fericite, momente de cumpănă, foarte multe lucruri. Cum a fost prima experiență de navigație? Un pic amuzant, pentru că în momentul în care m-am decis să plec azi și am plecat în maxim o lună, adică a fost ceva foarte spontan pentru mine, pentru că am zis, gata, stop, vreau să fac asta, m-am gândit, hai să o încerc. Și eu nu știam nimic când m-am dus pe vapor, adică pentru cei care poate sunt în domeniu sau care mai cunosc termeni, nu știam care e prova și care e pupa, adică fața și spatele vaporului. A fost chiar amuzant că eu m-am îmbarcat pe o parte a navei și odată cu venirea mea la vapor au sosit și proviziile pentru echipaj pentru luna respectivă. Și am zis, mă duc și eu la cabină, mă schimb și cobor să-i ajut pe băieți, să fac o impresie bună. Și m-am dus, totul este foarte simetric și este foarte ușor să confunzi lucrurile, mai ales în prima săptămână. Și m-am urcat pe o parte a vaporului și am coborât pe cealaltă parte și am crezut că s-a terminat totul. Și m-am simțit foarte așa derutat și nu știam ce-i cu mine, știi? Dar încet, încet le-am învățat. Nu este deloc cum este predat cumva în facultate. Totul ține foarte mult de practică, foarte mult. Într-adevăr, trebuie să cunoști și noțiunile teoretice din spatele echipamentelor pe care le folosești la bord, din spatele a mai multor lucruri, dar eu consider că practica te învață foarte mult. Și nu doar în domeniul ăsta, în general în viață, practica ne învață foarte mult. Ai întâmpinat provocări ceva pe vas, în afară de asta cu pierdutul? Provocări serioase, acum definim fiecare un pic diferit lucrul ăsta. Au fost, momente, poate la prima furtună, când am avut rău de mare, poate dorul de familie, de prieteni, de casă,
cu care se confruntă marea majoritatea navigatorilor, fie că atestă lucrul ăsta sau nu. Cred că toți, de fapt, nu doar marea majoritate. Și știi care e o problemă pe care am mai întâlnit-o? Statul foarte mult timp cu aceiași oameni. Începe să devină monoton. Adică eu îți spun ție o glumă azi și tot cu tine mă întâlnesc și mâine și poi mâine și peste 3 zile uit că ți-am spus gluma și ți-o pun pe aceeași. Și tu din prietenie râzi la aceeași glumă over and over again, până să face schimb de echipaj și... Na. Dar dificultăți așa sau probleme, provocări, cam astea au fost. Nu au fost așa, să zic. Am avut noroc, mulțumesc lui Dumnezeu, de un echipaj extraordinar de bine pregătit, de tot ce înseamnă partea managerială, capitan, comandanți, șefi mecanici, niște oameni deosebiți, de la care am avut foarte multe lucruri de învățat, nu doar pe partea de meserie, de job în sine, de a naviga, de a fi un mai bun ofițer de punte, pentru că sunt specializarea punte, și totodată de a și ști cum să abordez anumite situații din viața mea, pentru că erau oameni cu experiență în viață, știau să ghideze, erau genul de oameni care puteai să te duci să vorbești orice, nu neapărat strict atât, doar, nu știu, domn comandant, am și o problemă că nu știu cum să fac aici o corecție sau... Nu, mă duceai și spuneam, domn comandant, mă uitați, am și o problemă acasă sau... Și puteai să vorbești cu el, era un om deschis, la fel și ofițerii, cărora le mulțumesc extraordinar că m-au învățat tot ce am știut și tot ce știu în continuare. M-au învățat, nu știu cum să spun așa, foarte... A venit și cumva de la ei, adică simțeam chimia dintre noi. Niște oameni deosebiți, am avut plăcerea să navig cu niște oameni deosebiți. Te voiajai până acum, ai undeva la 3, dacă știu eu bine? Nu, am 2 voiaje prin care mi-am terminat cadeția. Foarte tare. Și cum a fost în primul voiaj când te-ai întors înapoi acasă? Băi, a fost... În primul rând, vreau să precizez faptul că eu pe tot timpul voiajului, până în ultimele 2 săptămâni, eu am stat la vapor, pentru că a fost perioada cu COVID-ul și nu prea puteam să coborâm prin porturi. În momentul în care am coborât prima dată de pe vapor, îmi pierdusem instinctul de orientare în societate, adică era să mă lovească mașina pentru că am uitat să mă asigur stânga-dreapta, înțelegi? Dar când am venit acasă, a fost un șoc, pentru că eu, în momentul în care am plecat, am lăsat lumea într-un fel. Când m-am întors, te aștept să zic că am găsit un alt fel. Nu, am găsit în același fel. Problema care s-a pus a fost în felul următor. Eu am considerat că timpul n-a trecut acasă, pentru că toate lucrurile erau la fel. Dar trecuse o perioadă de timp și aici. Și prietenii mei întâmpinaseră probleme, dificultăți, familia la fel, lucruri bune, lucruri mai puțin bune. Și atunci, dacă vii cu mindset-ul ăsta că, bă, aici totul e la fel și toată lumea mă așteaptă să vin eu, nu. Societatea evoluează, atâta vreme cât tu ești în ea sau nu, societatea oricum continuă soarele va răsări și mâine. Înțelegi? Asta a fost prima mea impresie, să zic, când m-am întors din primul voiaj, dar am reușit să o corectez repede. Ți-a influențat cumva pasiunea pentru navigație, experiența de până acum? Prin experiență, la ce te referi? Nu. Adică, nu știu, după primul voiaj, ai fost ceva genul, bă, am realizat că de fapt nu-mi place sau bă, am realizat că de fapt îmi place foarte mult. Bă, știi cum e aici? Eu zic că e foarte mult vorba de noroc la primul voiaj. Și îmi susțin ideea. Pentru că poți să ai și se întâmplă deseori ca tinerii să aibă un voiaj mai puțin plăcut sau nu la așteptările pe care ei le au. Și atunci spun, nu-i de mine sau... Într-adevăr, nu este pentru toată lumea. Adică susțin, nu, chiar nu e pentru toată lumea. Dar nu pot să zic că mi-a influențat. Adică eu aveam un scop precis și știam unde vreau să ajung și atunci, indiferent că ar fi fost ok sau nu ar fi fost ok, oricum aș fi continuat cel puțin până în punctul în care sunt să-mi termin cadeția, pentru că ăsta a fost scopul meu inițial. Să termin cadeția, că asta înseamnă practic, nu pot să plec 2 luni să văd ce înseamnă. Trebuie să plec o perioadă mai lungă și mi se pare onestă perioada asta de 12 luni. Nu consider 6 luni. Da, nu consider că ai fi pregătit ca om să fii ca ofițer, nu ca ofițer să pleci un voiaj de 2 luni și după care să ai responsabilitatea unei nave de câteva zeci de milioane de dolari pe mână timp de 8 ore pe zi. E destul de greuț. Da. Bă, da, uite, adevărat că am câțiva prieteni care tot așa au plecat pe mare și cred că după 2 luni sau maxim 3 îmi scriu un mesaj că bă, vreau acasă, nu mai fac cerere, mă întorc, să vină elicopterul. Da, este. Na, știi cum e. Vrei și tu să dormi pentru că, cel puțin cei de la punte, nu prea au libere. Cei de la mașină, din departamentul mașină, mai au o duminică liberă sau după ora 5 mai sunt liberi. În schimb, tu la punte trebuie să fii continuu în cart. Nu știu dacă știi ce înseamnă cart. Cart este intervalul orar de 4 ore în care tu ești responsabil de vaporul respectiv.
și ele se împart, cel puțin la mine la vapor, erau împărțite în cartul 8-12, 12-4, 4-8 și după care iar 8-12 și așa mai departe. Și atunci, tu lucrând continuu, poate vrei și tu la un moment dat mai vrei o pauză. Și atunci se întâmplă să, nu știu, ai o manevră în mijlocul nopții, să-ți intre contracart, după care să trebuiască să rămâi în cart, să lucrezi. Și mai ales dacă nici nu ai fost obișnuit cu munca, ca să nu fiu un pic mai răuț, dacă nici nu ai fost obișnuit cu munca la viața ta, poate fi un pic dificil, adică nu e ușor. De asta spun că nu este ușor pentru toată lumea. Dacă tu ești o persoană comodă, te trezești la 12-1, te culci când vrei, te trezești când vrei, n-ai stres, să-ți fie un pic dificil să te adaptezi. Dar eu sunt de părere că după vreo 3 săptămâni, o lună, chiar te poți adapta liniștit, să intri într-un ritm. Problema se pune că intervine monotonia foarte rapid. Făcând aceleași lucruri zi de zi, o perioadă de 3 luni, devine plictisitor. Devine plictisitor, da. Dar depinde ce scopuri ai acum, na. Ce sfaturi ai avea pentru tinerii care vor să navighe? Stați acasă. Nu, glumesc. De sfaturi ai. Am avut pe event în podcastul trecut care l-a întrebat ce sfaturi ai dat celor care vor să fie muzicieni. Nu v-a apucat la... Da, ui, pentru că știi cum e treaba. Eu glumesc acum, dar nici nu vreau să creez niște așteptări în oameni, înțelegi? Și după aia se duc acolo să zică, bă, l-am ascultat pe băiatul ăla de la RN de la podcast și aici nu e așa situație. Trebuie să fii pregătit să te autodepășești. Adică cam asta ar fi scurt. Și de asta, dacă nu te consideri pregătit să te rupi cumva de sânul mamei, să zic așa, atunci mai stai puțin, mai stai până te simți pregătit. Nu forța lucrurile, mai ales pentru știu că e o presiune foarte mare din partea părinților de multe ori. Mă, du-te, hai, ăla face, tu de ce nu faci? Înțelegi? Nu, ar trebui să ne detașăm puțin de lucrurile astea, pentru că se consideră că dacă ești eligibil să pleci, deja ești în cel puțin al 2-lea, al 3-lea an de facultate, adică ai deja 19, 20, 21 de ani. Adică ar trebui cumva, cel puțin ca băiat, viitor bărbat, să poți să spui, măi, ok, voi vreți asta, părinții mei, dar lăsați-mă și pe mine să analizez din punctul meu de vedere, din punctul dorințelor mele pe care eu le am vis-a-vis de mine și de viitorul meu, dacă sunt pregătit să plec în viitor, că poate în viitor sunt pregătit, dacă sunt pregătit să plec acum. Că știu unde am mai întâlnit, mi-am făcut și o prietenă de o lună, 2 și trebuie să plec și nu prea vreau că se desparte prietena de mine și... Adică, da, păi sunt, înțelegi? Eu știu că sunt, că, știu din facultate. Dar eu consider că e păcat să faci facultatea asta, să nu te duci măcar într-un voiaj, adică chiar dacă nu, măcar într-un voiaj să vezi exact ce înseamnă. Că pe mine mă șochează, văd pe TikTok, am văzut că au tot început, pot să zic nume de aplicație, nu n-am. Sigur. Okay. Am tot văzut pe TikTok că își creează diferiți navigatori conținut de la navă și mi se pare foarte amuzant, știi, toate comentariile alea pe care le au la videoclipuri, cum e cu pirații, o meserie extraordinar periculoasă, vai Doamne, mă, într-adevăr, nu e o serie safe, adică, știi, dar oamenii cred că au și un pic percepția asta, un pic greșită, adică nu mai e ca acum 200 de ani merge cu corabia, știi, și veneau pirații și cu sabia și... Acum totuși există o pază de coastă, într-adevăr, atacurile piraterești se întâmplă foarte des, în zonele cu foarte mare risc, dar sunt cunoscute de toți navigatorii. În general, navele care trec pe acolo de multe ori sunt presate de către armatori să ajungă mai repede și atunci comandanții nu prea au ce să facă. Ai trecut printr-o zonă din aia sau? Nu, din fericire nu, din fericire nu. Nu, dar am colegi care au avut atacuri la bord și nu au fost prea plăcute. Bine, nu a fost ceva foarte grav. Am încercat doar să fure niște vopsea, din ce am înțeles, pentru că, da, este șocant ce lucruri se comercializează, adică, da, mă rog. Wow. O meserie cu de toate, de asta spun, are și sare și piper de multe ori. Depinde ce-ți dorești. Deci, ca să poți să navigi, nu e suficientă doar pasiunea pentru domeniul ăsta. Nu, absolut. De ceva mai mult de atât. E nevoie și de... Bă, și pe mine mă pasionează 4-5 milioane de euro. Dar nu e suficient să mă pasioneze banii ca să-i și am, înțelegi? Adică trebuie să existe și dorință, focus și cel mai important lucru din punctul meu de vedere în absolut orice domeniu, consecvența și să începi să faci primul pas. Cum spune tata, orice 1000 de kilometri începe cu primul pas. Dacă nu l-ai făcut, nu ai de unde să știi dacă vei ajunge vreodată la destinație. Nu încearcă, try-it. Ce poți să pierzi? Hai să vorbim și puțin de business. Cum ai ajuns să te implici în lumea antreprenoriatului? Măi,
Cred că mi-a fost insuflat, nu cred, sunt convins că mi-a fost insuflat. Dragostea față de oameni, în primul rând, de networking, de comunicare. Mie și place să vorbesc mult, poate vei observa când vei edita sau când vei posta asta. Îmi și place să vorbesc mult și îmi place să lucrez cu oamenii, chiar dacă este, din nou, unul dintre domeniile foarte dificile să lucru cu omul. Da, cel mai greu. Tata m-a ghidat deseori în viață când a fost vorba de business. Mi-a spus de multe ori, băi, vezi că greșești, nu faci bine, și eu am spus, eu știu. Și ghiși ce, eu n-am știut. Dar să zic, asta este prima mea dragoste, dacă pot spune așa. Partea de business, partea de networking, partea de... Nu știu, că acum, din ce văd în online, foarte multă lume definește business-ul, toate modurile posibile. Am tot văzut pe social media oameni care real n-au nicio treabă cu domeniul ăsta și totuși încearcă să manipuleze niște, să zic, o generație de copii care sunt ușor manipulabili, pentru că, băi, să vezi aceeași informație de 7-8 ori, că de la ei sunt aceiași, dau 7-8-9 conturi și atunci dacă vezi 7-8-9 TikTok-uri, tind să crezi că e adevărat. Nici nu se gândesc mai să verific sursa sau. Dar ca să revin la întrebarea ta, cred că asta a fost prima mea dragoste, să zic așa. Da. Pe lângă tatăl tău te-a mai inspirat cineva sau mai avut vreun ghid? Păi, Deja oamenii pe care i-am cunoscut prin intermediul proiectului pe care îl dezvolt au fost niște exemple pentru mine. Exemple pozitive, exemple mai puțin pozitive, eu nu numesc nimic un exemplu negativ, exemple mai puțin pozitive și atunci, având o planșă, să zic, dacă pot să o numesc așa, atât de mare de oameni de unde eu să pot să culeg de la ceva, de la ceva, atunci pentru mine a fost un plus valoare pentru mine ca om, pentru situațiile care vor apărea în viața mea, pentru gestionarea emoțiilor, pentru foarte multe lucruri. Și totodată am fost la cursuri de pregătire, am fost la weekend seminarii, training-uri, adică nu m-am trezit peste noapte, băi. Am remarcat în ultima perioadă că a devenit foarte clișeică cartea lui Robert Kiyosaki cu Tată bogat, tată sărac. Adică eu când citeam Tată bogat, tată sărac, lumea spunea că ce citește nebuniile alea. Și acum toată lumea o recomandă pentru ea, o vrei să devii bogat în viață, citește Kiyosaki. Nu o să ajungi bogat, nu o să ajungeți bogați dacă citiți Kiyosaki, vă spun eu. Adică omul ăla spune acolo niște lucruri pe care trebuie să ai ochi și urechi ca să le înțelegi. Și trebuie să o citești de minim 3 ori din ce știu eu, că el așa o recomandă. Adică trebuie să, mai mult decât să citești, pentru că dacă tu citești și nu pui în practică, e beletristică. Și cred că mama ta poate să ne confirme din liceu, da? Adică trebuie și pus în practică puțin, nu doar așa, vai Doamne, îmi răspui și eu 10 pagini azi și gata, wow, s-a schimbat viața. Într-adevăr e mai bine decât să nu faci nimic. Adică primul pas. De primul pas, exact. Da. Gestionezi balanța între carieră și viața personală? O întrebare dificilă, sincer. Mai îmi propusesem la un moment dat să lucrez de luni până sâmbătă și duminică să-mi o las liberă. Adică duminica să rămână for family. Extraordinar de dificil. Adică nu, mi-a fost foarte dificil. Mulțumesc lui Dumnezeu că viața mea personală și familia și prietenii mei au fost foarte înțelegători de fiecare dată și n-a fost nevoie să... Deseori n-a fost nevoie, nu pot zic că n-a fost niciodată nevoie să... Nu știu, să justific plecările mele sau să justific orele absente din viața personală când ar trebui să fiu poate la o masă în familie sau... Dar e foarte dificil să ții în balanță aceste lucruri, pentru că dacă nu ești focusat acolo și nu se vede pe tine, nu ai înăuntru tău flacăra aia să ardă, să-ți dorești ceva, indiferent ce e, și te lași distras de X sau de Y, e greu. E foarte dificil. Din punctul meu de vedere, acum părerile pot fi împărțite. Dar am văzut că zicea domnul Sorin Constantinescu, pe care eu îl urmăresc, că trebuie să muncești ceva de genul 10 ani, 24/7, adică ce-mi propusesem eu duminica să mi-o las pentru familie era ca și cum deja eu am tot ce-mi doresc și acum doar manageriez, așa, știi? Da. De-aia spun că e foarte dificil. Bă, e foarte greu. Da. Ai avut parte de susținerea familiei? Sus. Da. Chiar da. Acum am auzit des că nu există susținere sau foarte multă lume aude, spune cuiva care vrea să se apuce de un lucru nou, de o afacere, de orice nou.
Eu am auzit o vorbă super tare. Dacă vrei să începi o afacere cu țânțari africani, în momentul în care ai spus prietenilor tăi, cei 10, că vrei să începi o afacere cu țânțari africani, 9 din ei devin experți în țânțari africani. Înțelegi? Adică, și atunci, nu începe cu țânțari africani, că e ciuptare, nu sunt suficient sânge, știi? Dar eu, la mine n-a fost cazul, adică eu am avut parte atât de susținerea prietenei mele, cât și de susținerea familiei, n-a fost nevoie, adică n-au spus, da mă, orbește, du-te și fă. Nu, am stat și am analizat ca niște oameni raționali. Dacă am hotărât că nu e ok, atunci, într-adevăr, nu era ok. Dar dacă am hotărât că e ok, atunci, nu. Am fost susținut 100-300% în tot ce mi-am dorit să fac. Și pe această cale chiar vreau să le mulțumesc, că e un lucru mai rar întâlnit, să primești susținere, adică pe lângă stresul pe care îl ai și luptele pe care le duci cu lumea externă și așa, să mai duci o luptă acasă cu familia și să încerci să le demonstrezi lor că merge, că e un stres în plus. Ei ar trebui să fie sursa ta de calmitate, de revigorare, nu ar trebui să fie un stres în plus pentru tine. Da. Ai ideea, că părinții mereu au ales să te bage pe un drum din asta mai safe de fiecare dată. Băi, eu tind să înțeleg, Eren. Adică, ce părinte nu ar vrea să știe că copilul lor e bine, are o siguranță, are pâinea și cuțitul în mână, cum spun, știi? Cum era și vorba aia pe vremea pe care noi n-am apucat-o, cu meseria brățară de aur. Adică, mamă, du-te la facultate, învață, fii inginer, că uite, ești plătit bine. Deci cunosc cazuri de ingineri în construcții care după 4 ani de facultate și nenumărate examene și-au tocit coatele să învețe, nu i-a angajat nimeni că n-aveau experiență. După ce au reușit să se angajeze, au reușit să capete niște experiență, pot să spun branduri de suc? Da, hai să zicem că după vreo 3 ani de experiență ca inginer în construcții, adică casa depindea de semnătura inginerului respectiv, omul ăla era responsabil 99 de ani pentru casa aia, înțelegi? Erau mai prost plătiți decât un foarte cunoscut brand de suc, decât angajații unui foarte cunoscut brand de suc, agenții de vânzări din teren, care se duceau pur și simplu cu tableta și întrebau pe la magazine câte baxuri vă mai aduc, doamnă? 5 baxuri, ok. Și am zis, ok, poate firma la care lucram, nu, era în piață. Acum nu spun că nu, poate mai sunt și firme care plătesc foarte bine și respectă lucrul ăsta. Dar nu mai e ca acum 40 de ani. Acum nu mai contează dacă ai făcut o facultate sau nu. Foarte mulți oameni fac o facultate să fie făcută, știi? E dificil. Da, din nou, o faci ca să fie safe. Să fie safe, da. Crezând tu că e safe, când de fapt... Uite, a fost chestia asta cu COVID-ul. Foarte mulți oameni și-au pierdut locul de muncă. Și de fapt tot safe-ul ăsta despre care noi vorbim nu există. E o chestie fugazi, așa, adică nu e... Azi poate să fie locul de muncă, mâine poate să vină ANPC-ul peste șeful tău și să-l închidă și tu, ți-ai pierdut locul de muncă. Și până la păldare în bașcheți, că te adapti tine afară. Sau fac reducere de personal. Sau cum s-a întâmplat la lanțul ăsta de hipermarketuri pe care l-aveai și noi la intrare în Constanța aici, că au scos casierele. Da, înțelegi? Femeile alea și-a pierdut locul de muncă. Eu mă supăr foarte tare de câte ori mă duc acolo, că acum trebuie să fac gratis munca pe care cineva o făcea pe o sumă de bani, înțelegi? Da, asta e. Asta e așa zisa evoluție. Da, o să devenim toți înlocuiți de AI. Da, cu siguranță. Pe mine mă șochează, frate, ce e cu AI. Eu am descoperit de curând ChatGPT. Băi, deci eu m-am șocat. Deci am rămas perplex. Deci dacă când eram noi în liceu, mama ta nu putea să conteste dacă tu aveai compunerea furată de la mine sau eu de la tine, acum cu siguranță nu mai pot contesta profesorii. Și este șocant că, toată lumea spune că sistemul de învățământ e învechit și sunt de acord cu ei. Dar, totuși o compunere, parcă spunea un pic creierul la contribuție, îți dezvolta imaginația. Acum mă pun pe ChatGPT și zic, spune-mi o poveste despre cum a fost vacanța de vară. Da, enter, știi? Și nu mai vin un beat. Da, în câteva secunde, mai ales dacă îi mai lasă să mai le scoate și la calculator, ăla nu face să ia copii, să bage în Word, să dea paste și la revedere. Printează și... Bă, bune, am văzut oameni care și-au generat afaceri prin intermediul AI-ului, adică e automatizării astea. Bine, nu sunt totul de acord cu lucrul ăsta, că trebuie să ai și tu un oarecare control asupra afacerii tale, un control în totalitate, dacă mă întreb pe mine, nu doar așa, știi? Dar e șocant, mă sperie, sincer, mă sperie. Pe mine unul mă sperie ce se întâmplă cu... Nu pentru mine, că nu cred eu că mai prindem noi dezvoltarea asta.
Oare? Da, Zici tu? se mișcă foarte rapid. Eu știu că suntem de la 90, parcă, sau 80, sper să nu mă înșel, încoace este cea mai rapidă dezvoltare din istoria umanității. Da. Adică și te gândești că noi am învățat la istorie de Ștefan cel Mare, de Mircea cel Bătrân, de Bayazid, și să te gândești că ești contemporan cu cea mai rapidă dezvoltare a societății e un lucru destul de extraordinar. De-aia bătrânii din domeniul de afaceri spun că dacă trăiam eu acum să mai am eu putere ca la 20 de ani, dacă nu făceam eu bani, nu cred că ar fi făcut, pentru că ei au cu ce compara. Înțelegi? Cu perioada în care ei au dezvoltat business-uri și afaceri și tot felul de lucruri și cât de ușor ar fi dezvoltat acum, dar noi nu avem ce să comparăm. Adică asta nu ni se pare complicat. Poate în 30 de ani și noi o să zicem, că dacă, nu poate, cu siguranță o să zicem, că dacă aveam eu 20 de ani acum, da, mamă, cum făceam exact, da. Dar într-un cuvânt mă sperie. Că veni vorba de făcut. Tu ai vrut să construiești o comunitate foarte mare în YM Team Global, undeva la peste 1000 de oameni. Da. Mă înșel. Care a fost momentul sau evenimentul în care te-ai simțit cel mai mândru de ceea ce ai reușit să creezi? Au fost mai multe momente în care m-am simțit mândru. Nu știu, n-aș putea să spun unul. Au fost poate momentul când am vorbit la Arena Bilivice la 13.000 de oameni. A fost unul din momentele în care m-am simțit împlinit, când am ținut cu mândrie steagul României în brațe. Când am fost unul dintre, sper să nu mă înșel, dar din ce știu eu, cel mai tânăr senior manager din istoria companiei cu care colaboram. La momentul respectiv eram, cred că singurul din țară cu vârsta respectivă. Între timp au mai apărut tineri cu foarte bun potențial, foarte mare, care se dezvoltă rapid și frumos și organic. Au mai fost momente când partenerii, colegii mă felicitau, adică vedeam de pe scenă aprecierea lor, nu știu, era un sentiment din ăsta foarte frumos, foarte plăcut, nu știu cum aș putea să-l descriu în cuvinte. E amuzant că eu de 90% din cazuri nu pregăteam niciodată nimic. Știu. Tu știi foarte bine, da, de fapt. Niciodată nu pregăteam nimic, adică eu mă duceam acolo și hai să vedem ce iese. Pentru că consideram că așa-mi și antrenez, știi, lucrul ăsta, să-mi vină cuvintele, să scap de emoții, Pentru că dacă îmi făceam un text și se întâmpla să uit o frază, intram în panică. Am uitat fraza, ce se întâmplă, ce fac? Așa dacă n-am un text, n-am nimic pregătit și încerc să dezvolt subiectul într-un anume fel, mă dezvolt și pe mine ca om totodată. Că nu o să vorbesc toată viața mea de business, trebuie să mai vorbești de alte lucruri, știi? Dar au fost mai multe momente când m-am simțit mândru, când au câștigat lumea bani, când mi-a scris lumea lucruri frumoase, când... Bine, mi-a mai scris lumea și lucruri frumoase și lucruri urâte, asta se întâmplă normal. Dar lucrurile care mă fac cu adevărat să fiu fericit, astea sunt. Înțelegi? Fericirea din ochii oamenilor pe care îi ajuți și am observat că noi suntem ca oameni din ce în ce mai răi unul împotriva celuilalt, știi? De ce să-l ajut pe ăla? De ce să se dezvolte și ăla? De ce să facă și ăla bani când pot să fac numai eu? Fraților, eu lupt pentru toată lumea pe planeta asta. Chiar consider că dacă avem mai mulți oameni aceeași idee și lucrăm mai mulți la ideea respectivă, e benefic pentru toți, pentru că eu poate nu văd ceva ce vede celălalt, înțelegi? Și atunci ne dezvoltăm mult mai rapid și organic totodată și ne dezvoltăm toți și nu e mai mișto când suntem o comunitate mai mare de oameni care am reușit și e mișto și facem vacanțe și decât când sunt numai eu și mulți zic Lamborghini are 2 locuri. E un citat foarte greșit, știi? No. Mai sunt și Lamborghini-uri cu 5 locuri, adică sau 4, câte are Urusca, nu știu, 4? Cred că 4, da. La celălalt capăt de mândrie, ai avut o altă parte de eșecuri? Da, mândru spun că da. Mândru spun că da. Mai reuși să gestionezi momentele? Când te-ai recuperat după ele? În primul rând, am discutat ca să mă eliberez. Am discutat cu familia, prietenii apropiați. Și mi-am dat seama că este imperios necesar să-mi asum o greșeală. N-a greșit altcineva, eu am greșit pe mine, cum ar veni. Și trebuie să-mi asum lucrul ăsta și am 2 variante. Ori renunț, ori găsesc o modalitate de a merge înainte. Și mie, cum prea-mi place să renunț, atunci am hotărât să găsesc o modalitate de a merge înainte. Este un pic dificil după un eșec să te recuperezi, să te regrupezi și să recapezi vibe-ul, și pentru că și vibe-ul pe care l-ai zi cu zi e foarte important.
dar consider că ar trebui să sărbătorești și eșecurile. Adică toată lumea e, hai să bem ceva, hai să sărbătorim, am câștigat, am închis o vânzare, am orice. Dar nimeni nu e, hai să sărbătorim că uite, azi am învățat un lucru nou, știi? Era un tip care, nu știu exact cum îl cheamă, îl întrebase cineva cum dormi noaptea după ce ai pierdut 4 milioane de dolari, 5 milioane de dolari, nu știu, o sumă din asta exorbitant mare. Și el i-a răspuns cu un trabuc drăguț și cu pahar de whisky bun. Că trebuie să sărbătorești eșecurile la fel cum sărbătorești și câștigurile. Și mi se pare foarte drăguță treaba asta, foarte smart. Adică nu e doar așa, știi? E ok să greșești. Adică asta trebuie să înțeleagă oamenii, că nu e greșit să greșești. E foarte ok să greșești. Trebuie să spui întrebare dacă nu faci nimic de greșit. Adică dacă tu dezvolți ceva de ceva timp și tu n-ai niciun lucru greșit până acum, ori ai ceva experiență de 40 de ani în domeniu, ori ceva faci greșit cu siguranță. Adică fă un pas în spate și gândește-te bine la ce faci. E ca la matematică, când faci un exercițiu și exact, că e prea da. Bine. Și ca atunci când ne dădea profesoara, ții minte cu de-alea și spunea grilă și aveai 4 răspunsuri și tu îi rezolvai exercițiul, ți ieșea și când îți dădea rezultatul nu era niciunul din ale 4, știi? Și îl puneai și tu pe ăla care era mai aproape. Exact, adică da, exact aceeași speță, știi? Dar mi-a fost un pic dificil, n-am să mă regrupez și să merg înainte. Nu e ușor. Dar despre asta e vorba, asta face diferența între oamenii, între cei care reușesc și cei care renunță. Cei care renunță și atât, cei care reușesc aleg să se regrupeze și să fie focus, meargă înainte. Da. Ai niște oameni din antreprenoriat pe care îi apreciezi? Adică așa? Da, sunt mai mulți. Da. Depinde acum, din ce punct de vedere mă întreb. Antreprenoriat, oameni pe care îi apreciez dintre cunoscuți sau pot să fie și oameni din surse externe care pe mine m-au inspirat? Hai să fie din surse externe. Surse externe, neexterne, o să-l menționez pe taică mea, adică, da. Dar ca să fac așa un top 3, pe lângă bine cunoscuții Zig Ziglar, Robert Kiyosaki și așa mai departe, dintre cei care poate mai cunoaște lumea, ar fi Gary Vee, care mi se pare super smart tipul, toate că am văzut în online că nu prea e foarte apreciat în ultima perioadă, nu știu de ce. Andrew Tate și cu Tristan Tate, adică din punctul meu de vedere, mie îmi plac, frate, oamenii ăștia. Nu vorbim acum de partea lor de feminism, misoginism sau cum îi mai consideră lumea sau de problemele lor cu legea sau... Nu, adică hai să căutăm și partea bună la oamenii ăștia, știi? Că cel puțin pentru tineri e foarte, foarte mișto ideea asta. Și eu n-am fost în grupul ăsta lor cu, nu știu cum le zice, cu Hustle University Pass. Eu nu am fost în grupul lor, dar am prieteni care au fost și a zis că era foarte mișto, era o comunitate de oameni care era într-adevăr, aveai într-adevăr ce să înveți de la ei. Nu era doar așa, îți dau eu cursul ăsta, tu citește și dacă ți iese bine, dacă nu ți iese la revedere. Adică oamenii împărțeau opinii, păreri, era foarte mișto acolo. Știu ce să zic așa din surse externe că m-a mai inspirat. Probabil sunt mulți, dar nu-mi vin acum. Pentru că eu și cunosc pe foarte mulți, nu le cunosc numele a mulți dintre ei, dintre oamenii pe care îi cunosc. În primul rând, o sursă foarte bună de inspirație pentru mine a fost echipa mea. Adică de multe ori eu rămâneam surprins de ideile și opiniile pe care le aveau. Foarte mulți oameni din comunitatea pe care nu pot să zic nominal, băi, ăla sau ăla, pentru că de la fiecare am luat câte ceva, așa cum ți-am zis și mai devreme. Și cam ăștia ar fi, să zic, adică echipa și comunitatea din care am fost din sursă, dintre oameni pe care eu îi cunosc. Sunt foarte multe nume și n-aș vrea să dau mai puține decât ar fi normal, înțelegi? N-aș vrea să omit pe cineva și să creez disconfort fără să vreau. Da, vreau să generalizez, să zic că în general comunitatea Team Global Marketing este ceva fenomenal. Pot să confirm asta. Da, e ce se întâmplă, ce fenomen, ce wow. Nu. Deci am stat odată cu cineva de vorbă și îmi spunea, îl salut pe această cale dacă se întâmplă să ne asculte, îmi spunea că măi, pe lângă că mi-a dat un cod de culoare al vestimentației pe care tu trebuie să o ai în momentul în care trebuie să discuți ceva business, a zis că e bullshit la început, înțelegi? Dar am făcut testul o săptămână. Pe lângă că mă simțeam eu mai ok, era, nu știu, parcă, îți dai seama că era ceva, nu m-am trezit eu și zic îmbrac-te în roz că o să-ți fie ok, știi? Și totodată mi-a zis că, măi, fii atent, dacă vreodată te duci să discuți
discuți un lucru de business, despre domeniul business, și cel cu care te-ai întâlnit are șosete albe în picioare, la o discuție business, ridică-te și pleacă acasă. Și că ești nebun și m-a pus să judec oamenii cu șosete, și Doamne iartă-mă, știi? Dar nici nu vreau să confirm, nici nu vreau să infirm ceea ce el mi-a spus. Încă testez să văd dacă e adevărat. Nu știu ce legătură are. Băi, nici eu n-am înțeles. Ah. De-aia spun că poate ne lasă în comentarii dacă există vreo legătură între lucrurile astea sau nu, dacă... Dar eu testez în continuare, mie îmi place să testez chestiile astea, știi, e foarte... plăcerile mele vinovate. Dar sunt foarte curios, dacă are exista vreo... Că el a fost foarte... Nu știu cum să spun, adică expresivitatea pe care el o avea a fost foarte așa... Măi, adică, cu degetul, știi, măi, cineva are șosete albe și se ridică să plece. Acum pot să judec oameni, că sunt oameni care au numai șosete albe, știi? Înțeleg la pantofi, că ești îmbrăcat la costum și e totul foarte oficial și vii cu șosete albe, atunci da, chiar m-aș ridica să plec pentru că ești de la țară, foarte de la țară, fără să judec pe nimeni care locuiește la țară. Dar la o discuție casual, așa, unde ne întâlnim la o cafea sau... Nu cred că are relevanță, adică cu siguranță nu are. Doar cred că într-o întâlnire oficială din asta așa cu everybody's, știi? Cu nasul pe sus și beau ceaiul cu degetul ridicat. Te-am întrebat de sfaturi pentru cei care vor să navige. Ai putea să-mi dai câteva și pentru cei care vor să calce în domeniul antreprenorial? Să fie conștienți că trebuie să se pregătească pentru un drum lung, nu pentru o plimbare în jurul blocului. Adică dacă în 2023 cineva mai are impresia că se poate îmbogăți peste noapte, cu mai știu cripto, mai știu ce nebuneli, se înșală. Trading. Deci se înșală. Trading-ul este, ai fi surprins, este o sursă de bani foarte bună. Dacă ai trata-o ca pe un business sau ca pe un job. Adică nu că intru eu, dau 3 click-uri și mi-am făcut milioane. Nu. Trebuie să știi, trebuie să te documentezi foarte bine. Absolut orice afaceri vrei să începi, în primul rând începe banii tăi. Normal. Adică nu mă apuc eu acum să-mi deschid un studio de filmat ca al tău, că n-am nicio treabă cu așa ceva. Adică vin, lucrez pentru tine, învăț ce am de făcut, văd ce aparatură folosești tu, îmi dau seama care este cel mai bun raport calitate-preț în funcție de, nu ce spun, că nu pot să-i dau nume, site-urile de-astea de vând, așa ceva. În funcție de ce este într-adevăr practic, și revin la ceea ce am spus în faza incipientă a podcastului, da? Că practic este mult mai bun decât doar teoretic, înțelegi? Adică teoria ca teoria, dar practic nu mă, știi? Și de-aia zic, trebuie să fii, nu trebuie să faci pe banii tăi, pentru că dai greș, dai kicks, știi? E foarte complicat să începi o afacere și să-ți iasă din prima. Adică când vrei să începi o afacere, în primul rând gândește-te că au mai fost alți 10, 15, 20 de oameni care s-au gândit la ea. Cu ce vii tu în plus față de ce au venit oamenii ăia? Și din aia 10, 15, 20, poate 2-3 au deschis-o și au și închis-o în primul sau în al 5-lea an, maxim. Ce concurență ai în piață? Concurența ta pe care o ai în piață, îi știi pe toți? Ce, nu știu, oferte au? Ce program de lucru? Câți angajați? Care sunt deciziile lor de pe internet? Au publicitate în online? Da, care e publicitatea? N-au? De ce nu au? Poate este o chestie care nu poate să fie publicată în online, să zic, să faci marketing în online. Cu toate că mai toate poți să, la mai toate lucrurile poți să le faci acum publicitatea online, dar trebuie să știi lucrurile astea, adică vrei să faci, nu știu, cafenea, pe care foarte mulți navigatorii sunt, nu știu dacă ai auzit ideea asta, că la Universitatea Maritimă, dar foarte mulți oameni zic, bă, mă duc, navig eu așa vreo 3, 4, 5 ani, strâng eu niște capital și după aia vin acasă și îmi deschid ceva. Și aici se opresc. Din 100 de studenți, să zic, aici se opresc 60. Restul de 40, după ce îi întreb ce vor să-i deschidă, cafenea. Pe nu omor cu cafenelele, cel puțin. Oamenii nu înțeleg că nu e un... Băi, Horeca nu este un domeniu ușor. Nu e deloc ușor. Uite-te ce s-a întâmplat în pandemie. Adică e foarte complicat. Mă uit la băiatul ăsta care e în online, care avea lanțul ăla de cafenele. Chifoi, na. Nu știu dacă am voie să-i dau numele sau nu, adică nu știu ce am voie să zic și ce nu, știi? Nume poți să dai, să nu dai branduri. Ce să nu dau? Branduri. Branduri, ok. De unde? Poate trebuie să o sponsorizare ceva. Da, nu știu. Da, mă uitam la el, cât marketing și-a făcut în online, cât toată lumea știa despre lucrurile astea și tot a fost foarte dificil, știi? Și din ce știu din poveștile lui de pe internet, că n-am avut plăcerea să-l cunosc personal,
Dar din ce știu din poveștile lui de pe internet, el și în tinerețile lui, dacă pot să spun așa, a mai cochetat cu domeniul ăsta de cafenele, de cafele, și tot i-a fost complicat. Dar aminte tu, care ai până în 27-28 de ani, ai și tu niște bani strângi deoparte după munca ta pe mare, care n-a fost deloc ușoară, și îi pierzi într-o afacere. Adică fii deștept cu banii tăi, înțelegi? Nu îi investi prost, e munca ta, e și cel mai important e timpul tău. Banii mai faci, dar timpul ăla pe care tu l-ai petrecut departe de familie, departe de casă, departe de orice, nu ți-l mai dă nimeni înapoi. Banii mai faci acasă, dar timpul... Nu, ce trebuie o cafenea, din câte am observat eu mai la toată lumea, la început n-are cum să dea greș, dar trebuie să știi cum să o ții în picioare. Dacă nu știi în primele 2 săptămâni cum să atragi clientela, cum să o păstrezi, în primul rând, nu faci nimic. Nu, eu îți dau dreptate. Deci îți dau dreptate, cafenelele funcționează. Dar spune-mi și mie, de exemplu, în centru, de ce aș veni eu la cafeaua ta, la cafeneaua ta, să beau cafeaua ta și nu mă aș duce la celelalte 11.000 de cafenele care sunt acolo și pe care deja le cunoaște lumea, sunt consacrate și îmi place mie cafeaua lor. Păi exact din motivul ăsta, ca să vezi ce are în plus acea cafenea. Sau dacă este mai bună, dacă este mai ieftină. Eu nu contest. Adică eu nu spun că nu merge. Deloc, Doamne ferește. Cu siguranță merge, că altfel nu mai era un business pe care oamenii îl tot deschid atâta timp. Dar raportându-ne la o persoană fără experiență în domeniul antreprenorial deloc, adică el doar a muncit și atât, și nici măcar n-a muncit într-o cafenea vreodată sau să știe ce înseamnă, e greu, nu e ușor, e foarte greu. Adică. Acum am mai auzit des și partea asta cu investește în imobiliare, investește, nici nu mai știu în ce să investești. Și investește în imobiliare, da, ok. Și oamenii, de unde, Doamne iartă, să aibă oamenii sau puștii sau oamenii de clasa medie, să zic, bani să investească în terenuri sau în case sau mai știu eu ce nebunel care le-a spus lui ce guru de pe internet să cumpere case în Pipera sau nu știu unde. Păi de unde, Doamne iartă, să aibă puștii la bani să cumpere case în Pipera sau să mai cumpere știu eu ce alte nebunii? Sau criptomonede sau... Bă, nu e chiar așa, adică și în partea asta criptomonede, sunt de acord, poate să se facă bani. Dar nu așa am băgat eu $100 și scot 2000. Scot 2000 sau scot 200.000 că n-ajunge Bitcoin la 1 milion. Și băi, și dacă ajunge la 1 milion, nu o să vinzi tu la 1 milion. Tu o să vinzi, dacă tu ai băgat, nu știu, ai cumpărat 26.000, o să vinzi la 40, o să vinzi la 60 când face all-time high-ul ăla sau, da? Vinzi la 70, la 80, la $100.000. Nu ajungi cu el la $1 milion. Nu sunt oameni care ajung cu el. E foarte, doar să nu știu, să blochezi pe viață, nu știu, ca să ajungi la 1 milion. Eu personal n-aș știu să gândește-te să ai suficient de mulți Bitcoin sau orice criptomonedă, încât în momentul în care ele cresc sau cum se întâmplă să crească, sau nu știu exact cum se întâmplă, dar nici am auzit și eu pe internet, se întâmplă să crească, în următoarea perioadă se va întâmpla să crească, și gândește-te să ai suma ta de 60-100.000 să fie vreo 3-4 milioane de dolari. Băi, ești nebun, cum să nu vinzi? Adică instantaneu vinzi, nu ajungi tu, chiar dacă există șansa să faci 1 miliard, dar nu ajungi cu el la 1 miliard, că vezi 3-4 milioane, hai să-i scoți. Înțelegi? Mașini, case, da. E foarte dificil. Tot pe partea asta de... Nu știu dacă poți să le încadrezi la cripto, ce părere ai de NFT-uri? Eu n-am înțeles ce înseamnă NFT-urile astea, nici până ziua de azi. Nu? Nu. Deci eu în continuare eram omul ăla că așa, eu dacă pot să fac screenshot la asta, de ce aș da bani pe ea? Ulterior am înțeles că, stai că nu mai pot să faci screenshot, nu mai pot. Eu consider că ok, să susținem artiștii. Dacă, din ce am înțeles eu așa, cam asta e cu artiștii, să susținem artiștii, mare parte dintre ei care sunt cu adevărat artiști și nu e doar pentru bani. Dar dacă vreau să susțin un artist, mergeți, frate, la galerii de artă. Plătiți oamenii care nu mai cereți lucruri moca de la artiști pentru las că te postezi eu pe story și mai știu ce. Nu, vreți să susțineți artiștii, nu cumpărați mizerile astea digitale. Duceți-vă și oferiți-le sprijinul vostru, necondiționat. Dați-le un share pe Facebook, că nu vă costă nimic, dați-le un share pe Instagram sau un story sau, fără să ziceți, dăm, că am văzut că mai nou artiștii pictează haine și eu am un tricou pictat de un băiat foarte mișto. Dar... Și Adidas și am văzut. Chiar. Da, și Adidas, din nou. Dar nu vă ziceți, pictează-mi și mie tricoul ăsta pe munca ta, timpul tău, materialele tale și îți spun și eu un story sau spun un story și îți dau 100 de lei. Nu-ți bate joc de omul ăla. Normal. Adică, de asta spun că nu înțeleg ce înseamnă asta, eu prefer dacă susțin pe cineva să susțin cu ceva real. Mie astea momentan mi se par, NFT-urile cel puțin, partea cu cripto pot să o înțeleg, adică chiar pot.
La partea cu NFT-urile, sper că dacă ăsta când se va difuza și se va uita cineva la el poate peste 10 ani, să mă înșel. Dar eu consider că oamenii care au cumpărat alea au pierdut bani. Adică mai mult sau mai puțin. Eu nu cred că este cineva acum care să fi cumpărat un NFT la un preț mare și acum să îl poată vinde la măcar același preț. Cu siguranță costă mai puțin. Din ce am zis, chiar și alea cu maimuțele, din ce știu, costă mai puțin. Chiar Justin Bieber a cumpărat unul cu o sumă exorbitant de mare și acum este un nimic pe lângă suma pe care a dat-o. Nu mai știu exact datele, dar am văzut și eu postul ăsta. Toate NFT-urile astea se bazează pe niște beneficii, nu știu dacă știi, dar au avut până și... Da, asta. Păi, în primul rând ar trebui să spui o semn de întrebare aici, frate. Când am văzut și eu live-ul lui Salam, când spunea, cum îi zice nevastă la ăla? Adică, știi? Cum îi zice nevastă la ăla? Nu... Îți pui un semn de... Am văzut că au scos și o melodie pe tema asta și... Dar din ce am înțeles, n-a prea fost așa... Au închis repede, au dat shutdown repede la... Promiteau multe lucruri la ele. Uite, de exemplu, în sus de $20, nu știu cât era cel mai mic NFT la ei, îți dădea acces la un chat în care să vorbești cu ei, după aia la ăla mediu îți dădea acces la toate concertele lor și mai era unul Platinum care era undeva la $500, dacă mă înșel, sau undeva în jurul acelei sume, în care puteai să-ți petreci o zi cu ei. Și asta era chestia la NFT-urile astea, pentru că sunt one use, dacă poți să zic așa, sunt unicate, adică tu poți să iei pe ăsta cu $500, să zici, bă, uite, vrei să-ți petreci o zi cu țancă? $800. Gen asta se baza aici, câștigai că să iei. Eu am pot să zic că m-am documentat teribil de tare vis-a-vis de treaba asta cu NFT-urile. Da, doar ce am citit așa când au apărut ele și a fost hype-ul al lor. Dar e... De asta eu știam doar de partea asta cu artiștii și susținem-ți artiștii și nu știu ce. Doar că auzisem și ceva de ceea ce tu spui cu beneficii și cum, dar mi-a ieșit din cap pentru că nu am dat importanță subiectului în general, nu acestui lucru. Eu pe Țancă și pe Salam, eu îi apreciez, frate, sunt niște oameni care au muncit mult, știi, și muncesc în continuare foarte mult. Acum îi cântă ei manele și eu, bine, nu eu personal, dar poate unul dintre oamenii care se uită la noi, eu ascult rock, să zic, n-ar trebui să influențeze respectul pe care ar trebui să-l avem față de niște oameni care, normal, fac show și sunt apreciați de o țară întreagă. Dar, da, nu știu, e discutabil, e foarte discutabil pentru că nici nu vreau să supăr pe cineva care are o părere diferită de a mea, cu toate că suntem liberi să avem ce părere avem, știi, ce păreri vrem. De-aia se spune că cel mai ieftin lucru de pe Terra e să-ți dai părerea, știi? Nu te costă nimic să spui, e părerea mea, știi? Dar nu vreau să deranjez pe nimeni, de-aia o să mă limitez la ceea ce am spus până acum, fără să mai adaug ceva, pentru că eu știu cum sunt eu, când încep să mai adaug ceva, mai adaug și mai mă opresc și, da, nu vreau să deranjez pe nimeni. Mai am o ultimă întrebare pentru tine și a sfârșit și episodul ăsta, ca să le unim puțin pe ambele subiecte. Te-a ajutat cu ceva experiența antreprenorială când ai plecat să navigi? Da, foarte cu ce? În primul rând, experiența a lucra cu oameni, care a fost un mare plus pentru mine. A fost un mare plus pentru că știam cum să vorbesc cu oameni, nu mi-era rușine să mă implic în lucruri cu oameni pe care nu-i cunosc. Că știi, mai sunt oameni, nu mă duc, că nu-l cunosc, nu vreau să vorbesc cu el, durează, știi? Eu sunt mai dezvolt, eu vorbesc cu mai multă lejeritate, cu absolut oricine, pentru că, la urmă suntem egali, adică dacă am ceva de învățat de la tine, cu atât mai mult, mă bucur că sunt în prezența ta, stai lipit de mine, nu mai pleca, știi? Și de-aia spun că ăsta a fost un prim lucru la care m-a ajutat faptul domeniul antreprenorial, în momentul în care am plecat să navig. Apoi a mai fost gestionarea emoțiilor, situațiilor mai puțin plăcute, situațiilor limită. Pentru că știam cum să îmi gestionez, pentru că e foarte ușor să te pufnească plânsul, adică serios, de la stres, de la na. Și atunci tu trebuie să fii apt să lucrezi în continuare, să iei decizii, și m-a ajutat foarte mult. Acum eu consider că pe toată lumea ar ajuta, nu sunt eu cazul singular, știi? Pe toată lumea ajută în viața de zi cu zi partea antreprenorială. De la orice, de la o negociere, că vreau să-mi cumpăr o mașină nouă și știu să negociez, la, nu știu, la vorbitul cu oameni. La vorbitul cu oameni, da, nu manipulare neapărat, manipularea e un lucru rău. La influențarea oamenilor, să spun așa, pentru că manipularea și cu influențarea sunt lucruri, din punctul meu de vedere, diferite. A manipula pe cineva în momentul în care vrei să tragi niște foloase de la acel cineva care
prin niște metode mai puțin ortodoxe, să spunem așa. În schimb, influențarea e atunci când omul afli ce nevoie are omul, știi ce își dorește, dar nu știe ce pași are de făcut și atunci tu îl influențezi spre direcția pe care el o alege. Mare atenție, nu îl influențezi tu să facă o altă decizie pentru că ai manipulare. Înțelegi? Asta vreau să spun. Adică m-a ajutat pentru că știam să lucrez cu oameni. Și atunci a fost un plus pentru mine. Plus subiectele pe care le-am dezbătut acolo, înțelegi? Subiecte pe care le aflasem și eu, poate unele dintre ele, altele au fost noi într-adevăr, dar unele dintre ele le aflasem și eu în cadrul comunității, adică aveam subiecte comune din cauza networking-ului, datorită networking-ului pe care l-am avut acasă și multitudinea de subiecte pe care le-am discutat de-a lungul timpului cu toți colaboratori, partenerii și așa mai departe, nu se întâmplă să găsi niște lucruri uzuale pe care le discuți. Nu-ți imagina că discuți. Adică nu îi dai lui Elon Musk o a doua variantă la Starlink, adică tot niște discuții uzuale ai, știi? Și oamenii te apreciază când văd că, bine, nici să fii de ăla de le știe el pe toate, știi? Niciodată. Da, când văd că ai subiecte comune cu ei, normal că imediat tu capeți o prietenie, știi, se înfiri pe o prietenie acolo sau o amiciție, nu neapărat prietenie. Și atunci astea au fost lucrurile care m-au ajutat. Da, cam asta ar fi, în mare, fără să mai dezvolt. Bun. Acesta a fost episodul, vă mulțumesc mult de tot că a stat până la capăt, mulțumesc încă o dată că ai acceptat invitația. Cu drag, în oricând. Cu ocazia asta vă invit și pe voi să apăsați pe acel like, pe subscribe, să dați și un share, că ajută și ne vedem la următorul episod. Baftă!